Țestoasele sunt ființe fascinante. Este greu să le ignori forma și culorile. Când le vezi în pet shop, cu siguranță îți vei dori una, iar prețul este chiar accesibil. La început este ușor. Acvariul mic, mâncare puțină, apa rămâne curată timp îndelungat. Dar afli destul de repede că ai nevoie de bec încălzitor și special cu UV, de un filtru intern, de hrană diversificată și uite așa prețul deținerii unei țestoase crește. Animalul hrănit excesiv ajunge în câteva luni să nu mai încapă în acvariu. Va avea nevoie de un acvariu și mai mare, un filtru extern tot mai performant și puternic pentru a menține apa curată. Zgomot mai mult, deranj mai mare. Și curând îți dai seama că nu mai ai loc pentru ea. Mulți aleg să le elibereze în lacurile din parcuri și chiar în habitate naturale. Acolo, cele mai multe mor în prima iarnă, sau în unele cazuri pot ajunge să se reproducă și să devină specii invazive. Cu un număr crescând de țestoase exotice abandonate, țestoasa autohtonă va intra în competiție pentru zone de hrănire, de însorire și de obicei va pierde lupta. Mai ales că speciile exotice sunt obișnuite cu prezența omului. Gândește-te bine înainte să achiziționezi o țestoasă. Dacă totuși trebuie să te desparți de ea, donează-o cuiva care poate să-i ofere condiții optime, de preferat un iază în curte. Țestoasele nu sunt vinovate, nici dacă sunt animale exotice abandonate în natură. Așadar, adoptă o țestoasă!